Salutare lumea și astăzi ne jucăm iar Clash Royale. Tocmai că sunt în Arena 3 acum pentru că l-am trecut și pe Arena 2 și eu vreau Skeleton Giant Skeleton. Și uite că l-am pus, dar nu-l folosesc. Fuck up. Și da, sunt în Arena 3. Eu vreau să câștig Rage-ul. Pe bune. Vreau să câștig racketul, asta l-am câștigat și pe ăsta vreau să-l câștig. Și pe Rage. Și da, 849 de trofee. Ca să fac Arena 4 îmi trebuie 1100 de trofee. Ok, e cam mult. Aici o să așteptăm puțin să se deschidă fucking silver chest-ul. Și hai să deschidem crown chest-ul. Perfect. Minions, barbarians. Perfect. Bine, nu chiar folosesc. Ok, ia să-i folosim puțin pe... nu știu ce să folosesc. Măcar că l-am făcut de level 2. Fac în baterie! Ok. L-am făcut de level 2. Barbarians nu-i folosesc. Barbarians am... Stai! Barbarians am și... Wow. Nu știu dintre astea ce să folosesc dintre ăsta. Asta sau ăsta ce să folosesc eu, în afară de toate astea pe care le am. Și ce să locuiesc eu de aici? Nu știu, ce să locuiesc în afară de Scarmy, ce să locuiesc? Din afară de Witch, Scarmy, Mini PK, Baby Dragon, Prince și Goblin Barrel și cu ăsta Lightning și asta ce să locuiesc? Uite că am și aici, trebuie să o locuiesc. Nu știu. Fac în baterie! Pe ăsta l-am folosit un pic. Dar minionții nu prea îi folosesc pentru că nu știu, nu prea sunt buni pentru mine, zic eu. Și sunt și fest. Stai. Ăștia sunt de cocați și i-am de level 5. De ce, oare? Nu știu ce să pun! Aici mi-a făcut prietenul meu un pachet, dar nu folosesc decât pe ăsta, îl folosesc, care l-am făcut eu. Lightning-ul e bun decât Fireball-ul, l-am și de level 3 Fireball-ul. Hai să încercăm cu cărțile astea noi mai întâi, ca să... Deci, ca să locuim ceva de aici dintre cărți, spunem ăla, dar în afară de Baby Dragon, pentru că îl folosesc mult. Baby Dragon-ul. Așa să pun balonul ăsta. Dar peste Lightning îl folosesc și pe ăsta. O să apar și lieci de în Arena 8 și să-i... Nu. Hai să-l pun pe ăsta. Perfect. Cred că o să pierd iară, pentru că știu că am mai dat unul și am câștigat. O să pierd. Da. Nu știu ce să pun. Hai, pune tu ceva. Ba, de ce nu pui nimic? Hai, aștepți tu să pun ceva? Ai nimic. Dă și mă lemeci. Am pus și Scarmy și cu Witch-ul. Bă, cred că e bun și Scarmy și Witch. E bun și așa. Goblin Barrel. Nu știu unde să-l pun, așa că îl pun aici. Haide, cantonule, că știu că îl pun. Prietenul meu zice că e carton. Fac, mi l-a și omorât. E cam slab puțin, trebuie să pun și... Lightning-ul e mai bun decât Fireball. Fireball. Ce salvez eu? Nu! Mori și ei de 6, fuck! Baby Dragon. Așa l-am pus, dar nu-l folosesc.
Mam, la perfecție am pus. O să-mi spart și turnul. O să nu mi-a spart niciun turn. Ce pune are? Ăsta? Uite. Cât de OP sunt ăștia scarmii? OP. Bine, nu chiar așa de OP, pentru că la Euros gata moare. Nu știu ce să... Cred că aproape cred că o să câștig și eu, nu? Uite cât are turnul meu și uite cât fac... O fac. Hai, stop. BAM! Munaros. Să mor tu. Că mori la rost. Match over! Yay! Aproape că mi-a spart turnul, dar nu contează. Și dacă vreți, puteți intra și în clanul meu, pe oricum. Fucking baterie! Așa, n-am pe nimeni încă, dar uite cum puteți căuta. Hai, România. N-am încă pe nimeni în clan și aș vrea măcar pe cineva să fie în clan și puteți face și chiar și clan CS dacă vreți să știți. Uite aici unde e? Aici, ăsta e. Hai, România. Ăsta nu, numele meu este Roxy Foxy, dacă vreți să știți. Și ăsta e, sunt pe a treilea. Aici este. Și când vedeți un member, adică eu sunt decât eu. Na, e bun și ăsta. Yeah. Să pe... Au! M-am lovit, fuck. Am lovit că sunt și le la King Tower. Yay! Ok, nimic baterie. Stai, what the fuck? Am 5%, am 7%. Nu contează. Dar pot să dau upgrade la cărțile care nu le folosesc oricum. Nu le folosesc nici chiar așa. Giant-ul nu mai folosesc. Barbarians e de căcat, că nu pasă ce să-i folosesc. Dar tot îi dai upgrade. Nu-mi pasă de barbari. Oh my fucking god, fac și level mare. Fac și... Hai să dau ăștia. Ei, am făcut de 3. Nu folosesc. Yay, am făcut de level 5. King Tower, bla bla bla. Princess Towers, bla bla bla. Yay! Și da, cam atât cu videoul ăsta și dacă v-a plăcut, nu uitați de like și să vreți să mai fac un videoclipuri sau nu de Clash Royale, că nu știu, mai joc sau câteva zile, joc, iar trec în arenă, în altă arenă și credeți voi că mi-a băgat hack? Nu mi-a băgat deloc, oricum se vede la bani, se vede la gemsuri și se vede la arenă. Bă, nu mi-am băgat. Da, am trecut așa, pur și simplu mi-am trecut așa. Și pa, pa!